Cum iei decizii când fiecare alegere contează? Unde să te tratezi? Ce să alegi? Și mai ales, cum să faci față? În acest episod îți prezint povestea mea despre intuiție, curaj și pașii făcuți de vindecare. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! În primul rând, vreau să vă mulțumesc pentru valul uriaș de sprijin pe care mi l-ați arătat după ce am decis să vorbesc public despre afecțiunea mea. Mă gândeam că o să primesc mesaje, urări de sănătate, oferte de ajutor din partea celor dragi, însă ce s-a întâmplat în ultimile zile mi-a depășit orice așteptări. Astăzi vreau să vorbim despre un subiect extrem de important. Deciziile pe care le luăm imediat după ce primim un diagnostic dificil. Ele pot fi copleșitoare, iar uneori lipsa de informație sau emoțiile puternice pot duce la alegeri greșite. De aceea vreau să vă împărtășesc pașii care mi-au salvat viața. Nu spun că ceea ce s-a întâmplat cu mine trebuie musai să fie aplicabil și altor cazuri. Și nici nu vin cu sfaturi medicale de niciun fel. Vreau doar să risipesc nițel din negura care planează asupra acestui diagnostic, pentru a-l face mai ușor de digerat și de către pacient și de către cei din jurul său. Cred că odată ce te familiarizezi cu ceea ce presupune boala, odată ce treci peste necunoaștere, pentru că tot ceea ce majoritatea dintre noi știm la început este că este un diagnostic teribil, de multe ori fatal. Dacă avem informații clare și un plan de bătaie, sigur putem aborda dihania în alt mod. Primul pas. Alegerea locului de tratament. De ce este atât de importantă această decizie? Așadar, odată stabilit clar diagnosticul de cancer și stadiul bolii, trebuie să iei una dintre cele mai importante decizii. Locul în care dorești să te tratezi. În prezent, dată fiind înmulțirea cazurilor oncologice, sunt tot mai multe clinici și spitale care tratează această afecțiune în mod profesionist, pe lângă centrele universitare deja consacrate, Iași, București, Cluj. Pentru mine, decizia a fost destul de simplă, pentru că deja începusem procesul de diagnosticare în Cluj. Nu spun că este mai bine sau mai rău decât în alte centre. De multe ori, când e vorba de viața noastră, trebuie să mergem pe instinct. Iar instinctul mi-a spus să continui procesul de vindecare în Cluj. Ca în toate, orice decizie implică și o parte pozitivă și o parte negativă. Da, specialiștii, echipamentele, istoricul, totul recomandă Cluj ca o opțiune bună, însă drumurile lungi și frecvente, de mai multe ori pe lună, în condițiile în care starea fizică nu-ți mai este chiar optimă în urma tratamentelor, te pot obosi serios. Plus, partea de costuri este clar mai ridicată decât dacă ai opta pentru un loc mai aproape de casă. Deci, e ceva de analizat serios atunci când te confrunți cu astfel de hotărâre. Așadar, am ales să merg la Cluj pentru a mă trata. După ce alegi orașul, trebuie să alegi și centru și persoana care vrei să te trateze. Dorești să mergi la spitale de stat, dată fiind experiența medicilor care profesează acolo, sau dorești într-o clinică privată? Ține cont că multe dintre clinicile private lucrează cu Casa de Asigurări de Sănătate. Deci, din punct de vedere al costurilor, nu va fi nicio diferență. Este doar o chestiune de preferințe personale. La mine, soluția a fost relativ ușoară. Ce m-a ajutat să iau această decizie a fost un lucru simplu. Recomandările medicului meu diagnostician, care mi-a explicat că este vital să continui investigațiile acolo unde le-am început, pentru că echipa deja cunoaște cazul meu. Și nu a greșit. Pentru voi, dacă vă aflați într-o situație similară, sfatul meu este să vă documentați temeinic. Întrebați alți pacienți, căutați opinii online, consultați mai mulți medici dacă este nevoie. Alegerea locului de tratament trebuie bazată și pe expertiza echipei medicale, dar și pe accesibilitatea pentru voi și familia voastră. Pasul 2. Cum mi-am ales medicul oncolog? Odată ce am stabilit locul, a venit o altă întrebare dificilă. Cine va fi medicul meu oncolog? În astfel de momente, e important să găsești un profesionist, nu doar competent, ci și empatic, care să te asculte, să te sprijine și să-ți explice fiecare pas al tratamentului. Medicul meu oncolog mi-a fost recomandat de către diagnostician, iar întâlnirea cu ea mi-a oferit acel sentiment de siguranță de care aveam nevoie. Am simțit că este genul de persoană care îmi va spune adevărul, dar o va face cu blândețe. Dacă sunteți în căutarea unui medic oncolog, iată câteva lucruri pe care le consider importante. 1. Cereți recomandări de la alți pacienți sau de la medici de încredere. 2. Nu ezitați să consultați mai mulți oncologi înainte de a lua o decizie. 3. Observați felul în care comunică. Dacă vă răspunde clar la întrebări și vă explică opțiunile, e un semn bun. Această relație cu medicul oncolog este una pe termen lung, așa că asigurați-vă că vă simțiți în siguranță alături de el sau de ea. Pasul 3. Planul de tratament. O decizie care vă poate salva viața.
Ok, avem oraș, avem medic-oncolog, avem clinică. Acum începe partea cea mai serioasă, cea cu tratamentul propriu-zis. În general, în funcție de tipul de cancer depistat și de stadiul acestuia, tratamentul aplicat este o combinație de chimioterapie, chirurgie, radioterapie, hormonoterapie, imunoterapie. Nu există o rețetă universală. Totul se personalizează în funcție de tipul de afecțiune. În cazul meu, au fost prescrise 8 ședințe de chimioterapie, urmate de o intervenție chirurgicală, radioterapie și, cum dezechilibru pare să fi fost hormonal, hormonoterapia la lung. Când am auzit pentru prima oară acest plan, am fost copleșită. Cum voi trece prin toate acestea? Îmi amintesc că prima mea reacție a fost să caut alternative mai blânde. Am citit despre terapii naturiste și despre povești ale oamenilor care au refuzat chimioterapia. Dar ceea ce mi-a schimbat complet perspectiva au fost două discuții esențiale. Prima a fost cu medicul diagnostician, pe care am întrebat-o dacă am vreo șansă să sar peste partea de citostatice. La această întrebare s-a oprit din ceea ce făcea, s-a uitat serios în ochii mei și mi-a spus cu fermitate: dacă doriți să trăiți, faceți chimioterapie. Dacă pot face asta copiii de 2 ani, cu siguranță puteți face și dumneavoastră. A doua discuție a fost cu o bună prietenă din copilărie, care a trecut și ea anterior prin aceeași experiență ca și mine. Pe drumurile dinspre Cluj spre Bacău, mi-amintesc că o sunam și o întrebam toate detaliile despre procesul prin care a trecut. Cel puțin eu așa funcționez. Dacă mi este clar planul pe care l-am de urmat, oricât de dificil ar fi călătoria, devine mult mai digerabilă. Iar în urma discuțiilor cu prietena mea, am putut evita multe dintre experimentele la care mă gândisem, prin care ea trecuse și care nu au scutit-o de tratamentul clasic. Înfometare pentru mai multe zile, renunțare completă la carne, terapii alternative, fizice și psihologice. Acești oameni mi-au dat claritatea de care aveam nevoie. Știu că poate fi tentant să cauți alternative, dar adevărul este că medicina modernă are cele mai bune soluții în momentul de față. Pasul 4. Perspectiva asupra chimioterapiei și schimbarea acesteia. Frica de citostatice îmi fusese alimentată și de discuțiile interminabile pe care le auzeam pe holurile instituțiilor între doamne venerabile care se plângeau că a fost cel mai degradant lucru prin care au trecut, că și-au pierdut controlul asupra tuturor funcțiilor corpului, că a fost înfiorător din toate punctele de vedere. După ce am înțeles că experiența altora nu trebuie neapărat să fie și experiența mea, că fiecare reacționează diferit, în funcție de fizicul și mai ales de mentalul său, am acceptat toate fazele vindecării prin care trebuie să trec. La prima ședință, în momentul în care îmi conectau perfuzia, chiar m-am folosit de o tehnică de vizualizare și în loc să văd soluția drept o travă, mi-am imaginat că primesc propria armată cu super soldăței meniți să lupte cu formațiunea mare și rea. Vizualizarea a devenit un instrument puternic pentru mine. La fiecare ședință îmi imaginam cum acei soldați curajoși distrug celulele canceroase și îmi salvează viața. Dacă treceți prin chimioterapie, încercați să găsiți un mod pozitiv de a o privi. Poate fi o tehnică de vizualizare, poate fi un ritual de autoîngrijire înainte și după tratament sau chiar un jurnal în care să vă notați progresul. Pasul 5. Sprijinul familiei. Un pilon esențial. Un alt aspect crucial în această călătorie a fost sprijinul familiei mele. Soțul meu și fiul meu mi-au fost alături în fiecare moment, iar acest lucru a făcut o diferență enormă. Am avut și momente dificile. Cum să le explic ce se întâmplă fără să-i sperii? Cum să le cer ajutorul fără să mă simt o povară? Soluția a fost comunicarea sinceră și empatia reciprocă. Dacă sunteți pacienți, nu ezitați să cereți sprijinul celor dragi, iar dacă sunteți membri ai familiei, amintiți-vă că simpla voastră prezență poate ajuta enorm. Uneori nu trebuie să spuneți nimic, doar să fiți acolo. În concluzie, drumul meu a fost presărat cu multe întrebări, multe frici și alegeri dificile, dar fiecare pas pe care l-am făcut m-a adus mai aproape de vindecare. Dacă acest video v-a oferit un strop de claritate sau de speranță, vă rog să-l distribuiți. Vreau să ajungă la cât mai mulți oameni care au nevoie de sprijin în aceste momente grele. În episodul următor vom vorbi despre miturile legate de cancerul la sân și cum pot acestea influența deciziile medicale. Vă mulțumesc din suflet că mi-ați fost alături și în acest episod. Dacă simțiți că acest canal poate fi de folos vouă sau cuiva drag, vă invit să vă abonați, să dați un like acestui video, să activați clopoțelul pentru a nu rata următoarele episoade. Până atunci, aveți grijă de voi și să ne bucurăm de viață. Enjoy!